Dar multă lume nu mă crede stare, de-aia merg pe stradă în pijamale. Balaurilor, astăzi facem o intervenție scurtă pentru că vreau să vă povestesc ce problemă am eu cu Apple Watch. Începând cu începutul, mi-am luat Apple Watch de nebun. De ce mi-am luat? Nu, mi-am luat în primul rând pentru faptul că poți controla camera telefonului de pe ceas, ceea ce este foarte util în momentul în care vrei să filmezi sau să faci poze cu camera de pe spate și să poți să vezi dacă ești încadrat sau nu într-un ecran, în ceva, că n-au pus ăștia ecran și pe spate, încă cel puțin. Poți să folosești și ca telecomandă în momentul în care telefonul este pe un trepied mai departe și vrei să-ți faci poză, bla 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 bla, dar nu ăla a fost motivul principal, ci faptul că pot să văd dacă suntem încadrați sau nu în imagine. Ce vreau să vă mai spun? Ce vreau să le mai spun? Că ce te deranjează? Până să ajung la ce mă deranjează, vroiam să vă mai spun că îmi place foarte mult calitatea Apple. Normal, sunt fan Apple, sunt în ecosistemul Apple și toate cele. Ce nu mi-a plăcut în prima fază la ceas a fost brățara aia de silicon cu care venea. Mi se părea că parcă l-ai scos din punga de pufuleți de la Lotto. Dar soția mea iubită de Crăciun mi-a făcut cadou un milanez lup. Asta magnetică, care se ajustează foarte ușor. Nu pot să vă arăt acum că l-am... Uite, șap, ai dat-o, s-a aprins. Cum? Să dai mai aproape când prezinți. Să dau mai aproape, nu se vede, eu nu văd nimic, înțelegeți că ceasul am jos, așa. Da, milanez lupul, cum vă spuneam. L-ai desfăcut, l-ai băgat pe mână, l-ai prins și stă foarte bine și arată într-un fel față de ăla. De siliconul ăla de gumă turbo, da. Așa, problema cu acest ceas, eu îl folosesc practic strict pentru a controla camera, să văd cât e ceasul și mă ajută foarte mult să deschid telefonul când am mască pe față, că pandemie, și am ceasul la mână. Bine, e util și când vrei să faci plăți cu cardul și mai e util când primești un mesaj și vrei să vezi repede ce e. E mai ușor decât să scoți telefonul din buzunar și cam atât. În rest, la altceva nu-l folosesc, că nu am la ce. Problema intervine în momentul în care deschizi aplicația de cameră pe ceas pentru a controla camera, după cum v-am spus, și ai ceasul la mână. Eu nu folosesc ceasul pe spatele telefonului. Dacă poți, te rog frumos, iubita mea, să-mi dai puțin telefonul tău ca să le arăt cum au prezentat ăștia de la Apple. Ți-l dau pe ăsta vechi? Dă-mi-l pe ăsta vechi, nu face nimic. Cei de la Apple au prezentat că ceasul ar trebui prins cu brățara aia de silicon dintr-o singură bucată, nu mai știu cum se numește. Să-l prinzi așa pe spatele telefonului și așa să te uiți să vezi dacă ești încadrat. Cred că prindeți ideea, nu? Se vede, se vede. Mie nu-mi place să-l pun așa, mai ales că filmând des, dar în diferite momente, adică nu continuu, e aiurea să stai de fiecare dată, dă ceasul jos, pune-l pe telefon și așa mai departe. Mai ales că brățara asta metalică cu brățara metalică nici nu e foarte indicat să tot îl pui pe ecranul telefonului să se atingă, în fine. Ideea este că în momentul când vrei să controlezi, când filmezi cu camera de pe spate, iar tu te uiți aici pe ecranul ceasului, că ești încadrat și așa mai departe. Când începi filmarea, lași și tu mâna jos ca omul, nu? Că așa faci, nu stai În fine, această rotiță are funcția de zoom in și zoom out. Datorită faptului că este foarte sensibilă, în momentul când tu îți miști mâna sau ai o bluză cu mânecă lungă sau ai geacă sau mai știu eu ce dracu ai, îți schimbă zoom-ul. Ori te îndepărtează, ori te apropie, ceea ce nu este ok pentru că se schimbă luminozitate, devine imaginea mai întunecată, devine mai pixelată dacă te duci la 0,5 sau dacă dai prea aproape, iese de rahat. Și nouă ni s-a întâmplat asta în câteva filmări chiar. Și dorind să scap de această problemă, am încercat să caut setarea care anulează funcția de zoom in și zoom out a rotiței în momentul în care sunt în aplicația camerei. Pe net nu am găsit nimic. YouTube-ul l-am rupt în două, nu am găsit nimic. Așa că m-am hotărât să-i contactez pe cei de la Apple, care au spus că da, sigur că da, stați doar 2 secunde, o să vă spunem imediat ce aveți de făcut.
După aproximativ 10 minute de așteptare mi-au spus că nu se poate dezactiva această funcție. Din păcate, ei nu au gândit softul în așa fel încât să se poată. Și la bază este ceva simplu, adică, dragă Apple, te rog, fă ceva. Mi-au sugerat să-i contactez pe cei de la Apple și să îmi expun doleanța ca această funcție să apară, doar că o singură persoană nu este suficient. Adică ei trebuie să primească mai multe cereri vis-a-vis de același subiect ca să ia o decizie, să ia în considerare să bage sau să nu bage acea funcție. Mi se pare ceva foarte ușor de făcut din soft, dar da. Ideea este în felul următor. Asta este problema mea cu Apple Watch-ul și vreau să vă prezint și vouă. Dacă mai sunt și alții care au aceeași problemă ca și mine, vă rog frumos să le scrieți celor de la Apple, poate îi convingem să ne ușureze viața. Dacă nu, vă mulțumesc că m-ați urmărit în această după amiază mirobolantă de duminică. Care e chiar sâmbătă. Păi este sâmbătă, doar că vlogul va apărea duminică. Da. Și cam atâta. V-am pupat. Pa! Dar multă lume nu mă crede în stare.